Salutare, guys! Am venit pe live. Cercăm și noi să jucăm The Witcher. The Witcher, fraților. Ceva nou. Ochelare în cap. Pe lumina asta. Și șmecher de aia ce se adună. Apropo, cei primii 10 am dat asta, moderator. Băgăm mâine un Fortnite. Jucăm, frate, și Fortnite și ce vreți să. Salut, Mandarin. Da, frate, să jucăm. Hai numai să văd dacă merge Game Capture. Spuneți-mi în chat dacă se vede jocul care joc. La în descriere. Ai deja moderator. Se vede jocul. Nu se vede. Bag ceva, nu. Stai așa. Nu se vede. Stai așa, că-ți dau aici. Îmi dau un spam. Dacă vreți să-mi dați un follow pe Insta. Salut, Vlad. O hai pe live. Insta. Placere. Încă da. Aici. Intru pe Insta. Nu, tu l-ai, da, ne-am întâlnit și eu în Ardelian. Asta este. Dacă vrei să dai value și să vorbim acolo. După live sau ce mi-ai scris. Ce nu merge asta, frate? Gaming. Vieții. Cătura joc. Ok. Tac. Dați. Ok. Dau aici să capturez jocul, dar nu mi-apare jocul. Ce oră faci? Ai o PC blană. Mersi.
La ce oră faci mâine live? Mâine nu pot să fac live, că sunt la... Sunt la muncă. Nu mi se vede ăsta, mă. De ce nu mi se vede joc? Și da. Clarități de ieșire, registrări. General. Stai să așa. Asta. Pe engleză. Ok. Ai drumul la live? Bă, sunt în joc, dar nu merge, nu mi se vede jocul, gen. Știi? Capturează joc. Merge. De ce nu mi capturează? Video, pe gol. Sau pus-o. Nu trebuie. Browserul. Și termen. Nu. Hai să intrăm pe altă scenă. Fucking god. Nu joc. Ok. Ok. Punem aici. Video. Ok. Hai că da. Nu fac luni live la 7. Luni sunt de după masă. La fel și mâine. De ce nu mergem asta cu capture game-ul vieții? Nu se vede. Oh my god. Știți ceva? Intru pe asta pe Streamlabs. Ce s-a întâmplat? Nimic, am trecut pe Streamlabs. Chatbox. Stai să-i dăm aici o... Să-i băgăm... Ce să-i băgăm? Niște... Zi faci luni live la 7. Am spus că nu fac luni live la 7 pentru că lucrez. Lucrez lunia. Hai să vedem, asta merge, merge joc. Se vede. Se vede acá. Probleme tehnice, fraților. Tehnice. Game capture, de ce nu merge? De ce nu merge, mă? Fereastră specifică. THEWITCHER. Așa. Salut, Flavius.
Bun venit pe... Adică bun venit, tu ești mai vechi. Bine ai revenit pe live. Facem așa. Ia să vedem, merge. Punem asta din supra aici. Intrăm la joc. Stai să-ți dau și ție mut. Dă-l dracu de foc ăsta. Să vede joc. Hai că... Stați așa. Nu merge. Îl ghivesc. Stai. Eu sunt în joc. Dar pe live nu se vede. Ce banane are, nu știu să fac. Nu știu ce zonă-i, frață. Ce joc joci? Vreau să joc Locuiesc. Dar nu mi se vede... Nu mi se vede... Nu mi se vede jocul, frate. Nu știu de ce. Fornite. Băi, fără scandale pe acolo în chat. Captura una finestra. Acolo scorciatoia. Bă. Specifică. Tipul ăsta. Forța, modalitate. De ce nu se vede? Nu știu, frate. Aia încerc să văd. Să fac acum. Cum se către pe acolo că este. Da, aici click pe toate. Poate merge așa. Cine joacă Free Fire? Eu nu. Alex. Fără de alea. Vorbește frumos. Be right back. Hai că da. Ce nu merge? Uite că nu trebuie 700. Cine mai David Danila. Ceva noi nu ar că dau labă, frate. Tu nu dai labă. Ce bărbat ești? Zi-mi. Ce bărbat ești tu dacă nu dai labă? Ce bărbat ești, mă? Nu mă dă ce să debloc. Mai dormi o șanță. Depinde cât de mult beau, frate. I keep every moment of my life. It's so cool to be alive. I don't care what you think about me, 'cause I'm living life.
Nu mai merge nici videocamera. Oh my god. Oh my god. Ștergem asta de aici. Totdeauna merge. Șterg și scena asta. Și asta. Și o las numai pe asta. Ștergem gata asta. Numai acum video. Video. Ok. Așa. Hai sus o leac. Și aș pe dar poze de când aveam 13. Mulțumit! Așa, tac. Stai. Asta aici. Bine, web-ul mai mic, îl pun, frate, mai mic. Să nu te sperii de mine, nu de alta. Așa. Blocăm asta. Așa. Game capture. Ok. Capture any full screen application. Ok. Ia să vedem. Poate acum merge. Poate. You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel them.
Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. Yeah, why you believe in the propaganda? Why everybody sound like they wanna be from Atlanta? Are you the voice of the echo? Are you the nail of the hammer? I be talking while chewing my beats. I don't mind my manners. Courses that fit the opera. That's why I need fans. I got my doubt at gunpoint. That's why I need ransoms and not be handsome. That's why I got your girl before the money. Honestly, I thought I'd have 30 years before my 20s, but I'm cool with how it's happening. Girl in San Fran who wants to cross routes with me like a young Colin Kaepernick. Treat the money like a lateral. I'm passing it, cause my family's number one. Never put them number two. Trying to buy a house in cash for all the times we had to move. All the times my mom cried cause she ain't know what else to do. All the times she lost hope cause she ain't know what else to lose. All the times I shoot shots cause I don't know what else to shoot. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. I'ma stay winning. I don't believe in luck. I believe that life's a buffet. Better eat it up. I've seen enough to know that I'm really about to blow. Never felt like an employee, always felt like CEO. Even when I stacked shoes, I was never clocked in. Yeah, I always walked out, but I never walked in. That's a tribute to my headspace. And lately, my devils have been Spanish chicks in red lace. On me for 10 days, more like 10 months, but I got out of it. If I fall in love again, it's Toki on joku game captionista. my head up high and my middle fingers higher. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. Razer. Bine. Asta sunt. Asta. Goodbye. What the fuck? No use leading without chin. Ciao. This Ciao. is where our story ends. Never lovers, ever friends. Goodbye. Let our hearts call it a day. Ce mergea stresat. A zis
Aș face absolut orice ca să te uit definitiv. Și când vine vorba de Dacă tine, eu fac așa, fii obiectiv. Dar cred că ne leagă capturăm mult prea ecranul multe să fie ușor. Să te ștergi și atât într-un din joc. trecut cât și din viitor. Sunt singur pe acasă, fatos și mi-am aprins un pai. Bani pe card, număr banii, gheață și sunt high. Îmi dau seama că azi noapte mai vizitat în vise. Eram fericit și între noi doi nu se sfârșise. Damn, mă simt moody as fuck. Goofy as fuck, mă simt ca Daffy dacă îmi trece prin cap să te deblochez să scriu. Dar nu-i chiar o poziție în care aș vrea să fiu. Poate că e și târziu și nu mă refer la oră. N-aș vrea să pară ca... Și-o merge, dar nu-i fain. Da. Mai intrăm și noi în chestii ce nu trebuie să vedem, știi? Firme pe urmă. Hai mă să jucăm. Mai ești pe live? Te uiți la mine? Continuă. The Witcher's contact in Velen was to be Hendrik, the Emperor's spy. Hendrik was operating incognito in that war-ravaged land. His mission, to gather intelligence about Ciri. Așa mă că rezolv. Enter the option for servers. Unde e și eu? Nu ies de aici. Aici. Deschide ușa creștină. Hey, you! Papers. Name's Geralt. But I'm gonna call you Puss Papers. That a problem? Get to the point. Got an offer. Potentially lucrative Puss Papers. Someone's killed me mate. Name was Clivert. You're to figure out who did it, then cut the bugger's head off. Keep talking, I'm not messing, babe. Take care of yourself. Got să nu schimb mai mult. Keep talking. Clivert dealt Fistech. A few days past, he rode to Bowden to take a delivery. Never came back. Been there? Actually seen his corpse? No, but Clivert was one damned reliable Orson. We was to meet. He didn't show. Can only mean he's dead. Find the bastard who did this. Find him and kill him. I'll pay top coin. Need to think it through. Clivert's got a scar on his forehead, not unlike yours. Spot that, you'll know it's his body. Said I'd think about it. Know what, Puss Peaks? One look at a bloke and I know what he's made of. You'll do what I ask. I'll bet anything on it. Look for me in Oxenfurt. The Alchemy Inn on the main square.
Bă, ce urlă asta? Lift request. Investigation plan făcut să vocally remember using your Witcher senses. Care e Witcher senses? O să adun de partea asta. Marchez. Let's continue. Ok. Aici așa. Ok. Ieșim. Ne chemăm căluțul. Unde mă? Căluțul. Haide roci. Haide măi. Tududum, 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 tududum. Bă, da, de mâncăm și noi ceva? O să mănânc pe cal. Ia să vedem. Merge? Ce zici? Mănâncă și pe cal. Hai să bem și un pic de apă. Și... mâncăm unde ăsta. Aha. Unde merge ăsta? Partea altă. Oh my god. Greșit strada pe ăla. Aici? Ei, na. Iha. Haide, mă. Hai să nu căză în apă. Să vedeți cum dă prin calul. Atenție. Bum, mă dă nitro acum. Nitro. Nitro cu căluțul. Ăștia-s monștri. De level mare, cred. Mă papă ăștia de viu. Ce ziceți, fraților? Merge joc? Îmi place? Bro, intră Discord să-ți dau hint-uri că văd că pe Steam nu răspunzi. Dar nu știu de ce. Stai, cu Windows Capture și îmi bași parole pe live și asta e. Bă, nu mi-a zis că ai început în sensul ăsta. E dreaptă. Știu, mă, că trebuie să apăs pe asta, click dreapta cu sensul. Nu-i prima dată, nu-i prima misiune în ce joc, știi? Asta e a doua oră când intru în joc. Mie unul nu-mi place. A, nu-mi place. Îți place? Nice. Avem și monștri pe aici. Ai. Îmi bag cu ei. Ce trebuie să fac? Investigă, bă, am făcut să bat. Să caut cum mai indici. Da, să vedem pe aici și vedem ceva. Afară de aia. Aici, uite, în fața mea. Hardened leather. Mai unul. Și aici. Ce avem? Elementare. Nu știu ce. Aici. Ce avem comori? Bagă de bullshit să mergi mai repede că trece de 10 ore. De ce să merg mai repede? Ce cu 10 ore? Are ceva? Băi. Du-te de aici. Rămâne la. Hai că vine, pe mine. E pe mine asta. Find the system, so order using your Jesus. Sar, mă. Nu sar peste. Clar. Să-i aici?
Silver surface to dodge your course. Smells of... they were cooking fish tanks. Good. Most of the equipment was broken. Clar. Levelul 100 aveam văzut acolo. De obicei când facem quest te duci în centrul acela, că acolo se află indiciile. Ah, nice. Nice. E bine și așa. Am urmărit ăla, am zis să-i dau două. Să-i dau două în cap. Ale el era pe levelul 100. El dădea mai bine ca mine. Știi? Aici în centru. Unde e centru? Centru-i... Centru ce ai? Ok. Centru. Și nu mai face contracte care nu ai de ori. Păi trebuie să continui, frate, nu știam ce alte quest-uri nu mai aveau, știi? Numai asta. Nu mă duc în oraș să fac quest-uri aiurea. Știi? Smells like solutions, reagents. Wonder what's cooking. Hai, mă seara. Urcăm pe ăsta, facem un pic de... Hai că faci. De ce nu seara? Nu se urcă pe casă. Uite că asta se scrie. Să mă duc mai repede aici. Au, du-te mă de aici. Mă nerva. Lasă-mă în pace. Nu ți-am făcut nimic. Sar, mă. Oh my fucking god. Hai. Uite rău. Te ghidez eu. Intră în meniu, în quest-uri. Stai așa să... Smells of... Acum știi asta. They were cooking fish tech. Took most of the equipment and they left what was broken. Să mai dau o tură de... Aici de asta. Oh my god. În sfârșit, s-a urcat pe casă. Cum mă l-a sus? Nu, ce-am făcut? Viața ai? Oh my god. În space faci doar dodge. Ok. Jesus fucking Christ. Hai mă că-ți arată ce misiuni trebuie să fac. Tutorial. Hai că... Stai așa. Uite aici quest. Unde e mouse? Aici. Quest-uri. Suggested clar. Am suggested level 33 și eu fac asta. Oh my fucking god. În loc să fac astea de lower level. Bine că mi-a zis. O să îți fac o shield care te apără.
O să tap și Logic. Asta. Facem alta. Find out. Say using. Venit. Navigart. Unde-i, frate? Cerul orașii. Secundarii. Clar, eu făceam ăsta secundarii. Complete, da. Ca era asta și asta. Asta trebuie să le faci. Da, am înțeles. Hai că începem cu asta. Locuiesc. Space. Hai să-mi chem căluțul. Ihaha. Hai, da. Ce? Stai, da, să ne velen. Unde velenul? Unde mă velenul? Ce? Velen. Aici e velen. Da, frate, cam mare mapă. Și nici nu mi-arată unde să mă duc. Dar. Da, 5 series în velen. Unde să mă duc? Băi, iar îmi vine asta urât ăsta după mine. Dă-mă și să mă duci. Așa. Ia. Questuri. General quests. Eval. Asta marca. Facem asta? Sau astea nu trebuie să le fac? Nu-i... Trebuie să mergi la să ăla vede după mine și acolo dai tăpul care către alt să-mi vadă. Știu, mă, dar nu știu unde trebuie să mă duc, că nu mi-am arată pe mapă, știi? Semnul ăla l-am pus eu acolo, ca să știu că aici trebuia să mă duc să fac de asta. Știi? Chestia e că chiar aici e... Aici o fi. Discover location. Discover location. Unde trebuie să merg, frate? Da, fine, current conditions. Deci trebuie să mă duc în Valen. Stai că acum e spre Schelige. Unde e Schelige? Păi. Schelige îi. Ce-i Schelige? Find out. Și unde-i? Find out. Să mă prind pe toată harta, frate. Dar trebuie să le faci. Stai așa. Am înțeles, băi. De ce n-ai zis așa? Deci asta e ca și cum ai face asta. Mergi în Nilfgaardian Connection, așa, bla bla bla. Travel to Velen, asta l-am făcut. Go to the inn at the crossroads. Facem pe asta. Ok. Vezi? Mai mi-apare punctele alea. Alea semnele. Da, știu că așa te... Hai că se permite asta. Așa faci... Te teletransportezi. Dintr-un loc în altul. Aici trebuie să... Aici vrei să are. Sau eu și eu. Mă duc ca iurea eu. Eu. Hai că da. Unde trebuie să merg aici? Oh my god.
Stai să mă duc la unde e la verde, cum ai zis tu. Mă duc pe aici. Unde? Spate. Ia. Haide, răuci. Ok, așa-s monștri. Mă duc în altul de la verde. Unul mai aproape. Asta. Hey there. Nu la asta altul. Acolo nu-s monștri. Ce-o Ei, stai cu minte. Stai cu minte, mă. O să dea sare pe ăsta. Hai că sare dacă... Nu sare tot timpul. Mai sare. Sare. Așa, mă băiete. Haide, picăluțul. Văz monștri cum fac. Haide, haide. Hai, ei. Ia. Vreți-mă de aici. CSGO current. CSGO. Ce ai pățit la cap? Este o șapcă, frate meu. N-am pățit nimic, că e o șapcă. Numai că e întors. Stai așa. Vezi? Vezi? O țin așa. O țin așa. Șmecherie. Uite. Ia. Stai să coborâm după merțanul ăsta în el. Fast travel. Unde am zis că ăla? La lui. Tocmai. Aici, de aici n-avem. Mamă, iară trebuie să travelez atât. Bravo. Mersi, măi, Marius. Am zis că prime 10 și persoane pe canal au moderatori. Ok. Ok, mă, ok. Uite ce frumos e copacul. Așa. Căluța. Hai la Dana. Hai la tata, hai la. Hai la tata, hai la. Câți mai avem 400 de pași. E în orașul ăsta pe un ton. Hai. Hai că mergem pe aici. Joci Fortnite și cu mine? Da, frate, ne jucăm cu toți. Mâine ce e duminică, mâine nu. Pentru că lucrez, luni fac de mâine, după masă, marți jucăm Fortnite. Marți jucăm Fortnite, miercuri jucăm CS, joi jucăm THEWITCHER iarăși și tot așa, într-o zi unul, într-o zi altă. Și o facem pe toți, stai să vă ce și ca să bați facem în două lovea pe și... Băi, lasă-mă în pace, te bat. Hai, că da. Că nu pot să citesc și chat-ul că l-am pe telefon. Și ca să bați facem nostru, îi dai o lovitură, deci marți jucăm. Da. Marți sunt de noapte și jucăm. Ne putem juca Fortnite. Facem și acolo episodul 2. Poate mai învățăm și noi ceva. A stranger! Saw him over there!
Da, auzi că nu. A văzut un străin. Ia. Să cobor? Hai că coborăm. What they're doing you fool, you'll not get away in time. Hey pig. Piggy piggy. So I'll slaughter her myself. Hide her corpse beneath the floorboards. Piggy piggy. Așa. Aici trebuie, hai să scăpat aici în cătiane, cred că at the crossroads. Pur oameni. Dar asta mi se pare că am mai făcut. Barul. Seamănă barul unul cu altul. Hai că vorbim cu ăsta. Looking for a man. Goes by Hendrik. Stai să închid asta. Și asta. Aici 18 like-uri. Nice. Cine a dat? Pican. De ce ai dat, mă? Ce? Merge. Ce are, mă? El mi-a făcut prolongare. Asta Pican are moderator la mine pe canal. În fine. Whatever. Stai așa să ies de pe YouTube. Să închid asta. Să vedem ce mai spune. Ai tu că e aia Witcher chance. Hai că îmi trece de sus. What you want with him? Want to talk to him. What about? Bă, Tell me 17 about like-uri. something strong. A dat cineva spam pe undeva? Ok. Care ești? You gotta go. I'll open the back way for you. Haven't finished my day. Yesterday. Și apăsăm noi. Eu nu sunt pe 2. Got company. Who is it? Trebuie să fie. Innkeep, vodka. Auzi că vodka. Voi. Who's this? Suka, bliad, nahoi, pideras. Warrior looks like. Got two swords, see? Oi, grey boy. What's the point of having two swords? Wonder if he keeps an extra prick in his trousers too. You fucking deaf? Wanna Fucking say who you God. are? Or do I need to loosen your tongue with me knife? Dacă frate, I'm a witcher. Ha! I'm a witcher. Heard you wondering about my swords. Well, one's for monsters. The other for The other humans. for you. Only got one prick, though, in case you're wondering about that, too. Don't touch him. Don't even look at him. Worse than lepers, that lot. Saw one in action once. Killed a half Mai dozen. dau de la Blood care everywhere. cineva. Freak didn't even show a drop of sweat. Got the stench of Bine, corpses poți să on him. dai, să le dai mut, dar nu le Want a dai rest? Come with me. On the bench. de ăsta bani, știi? Step in the hut. Nu știu că... With what looks like his son. That's on the pretty side. Hai că am văzut ce trebuia să fac. I say puppy disguised his daughter. Să mai iau, mă, un monitor, mă. Ce? Ce trebuie să fac? Vorbesc iarăși că... Thanks for not starting a row with those swine. I don't generally poke my nose in other people's business. Looking to stay the night? No. I'm looking for Hendrik. Man lives in Heatherton, Don't know where that is. other side of the hill. Looked that away this morning, saw a strange glow. Imperials on the raid, perhaps. But who knows? What do you know about Hendrix? Ce știi, mă, despre Anything else you can tell Hendrix? me about Hendrik? Odd Hendrik, fellow. Arrived from who knows where and for no apparent adică reason. îl blochez. Shacked up with a widow. Nu, îi dai mut, gen, Stab for slap of breath. să nu mai vorbească, Baron's știi? men don't like strangers. Aye, he stays out of their way. Always seems to know when they're coming. Always manages to disappear. Thanks, Innkeep.
Ce trebuie să mă duc pe el? Da, de fapt eu trebuie să mă duc undeva. Opa, avem și un subscribe now. Mersi, frate. Hai că am ieșit. Mulțumesc, frate. Pa, pa. Pa, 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 pa. Cine s-a abonat? La jocul rău este ficion. Bun venit pe care fa live. Dacă ești pe live, scrie ceva în chat că am să-ți dau și ție amount. Am scris pe comunitate la prime 10 persoane. Că nu note asta. Primele 10 persoane care intră pe live la amount. Te numeri printre ei. Razer attack guest on your deci trebuie să dau art science. Unde? Enter. Shift. Habar. Slower. Habar. Air strange, like dropping into a deep cellar on a hot day. And the mist. Salva pe unul. Leave me be, whoever you is. Și nu vrei să faci o mâine fără până să faci la... Mâine nu pot, mă, că lucrez. Calm down. Mâine lucrez la după masă, știi? Sunt la lucru. Lucrez și duminică. Da. Aye, it's over. All's past, never to be restored. I'll not forget that ever. Looking for a man named Hendrik, supposed to live in this village. Aye, he did. No longer. They nabbed him in that hut. If you'd have heard the cries, sir. If you'd have heard how a man can scream. Hai că ce se How he can suffer. Scriere. Tell me what happened. Tell me what happened here, step by step. They took him. Took them all. La jocuri cu răul. The sun was waning, see, and the dusk went crimson like blood. Thought to myself, strange, the toads, I cannot hear them. Salut, Rozan. Nu veni pe live. Dacă ești nou, sau dacă nu ești nou, ai grijă de moderator. Ce să ăștia, frate? No white workers. What the fuck? Chiar că zici că zi. What the fuck?
saved terror Okay. through and through. Hendrik screamed. Then he begged. By the end, he could do naught but moan. Aia cu gheața și luau foc la casă, ai văzut? Logic. Logică, da. Ăsta e regele demonilor, monștrilor. Damn it. Damn it. Oh boy. Weren't here long, the terrors. Se iau The telefonul. village froze like in the heart of winter. You in that hut when they rode off? No, and I'll not set foot there. Never. Farewell, and peace of mind to you. Oh, ia sunt de Wild Hunt. Deci eu pe aia trebuie să-i unesc. Hai de merge. Trebuie să fac acum. E. Știe. Că nu furam. Lactalo. Și aici tot lactalo. Aici avem niște carne. Frumos. Chiar aveam nevoie de carne. Bă, de ce îmi dai spoilere cu cine să ia? Oricum nu înțeleg nimica din joc. Gen, degeaba îmi zici că ăla e Wild Hunt sau cine îl să ia White Walker sau cum se numesc, știu. Dacă n-am jucat și celelalte jocuri de la THEWITCHER, Tortured him. știi? În jocul ăsta Maybe they e missed something. în față, sunt short distrauze. Need to check his pockets. Trousers are stiff, as if hung out to dry midwinter. Wait. Maybe hid something. Am in his jucat, dar am jacket. pierdut. De fapt l-am bătut prima rundă de am dat, l-am părlit. Here, Și a doua și a treia rundă nu mai aveam cărți și m-a bătut de... should check his boots. N-am înțeles așa bine jocul, dar în prima rundă l-am bătut, știi că sunt Fit a keyhole. 3 runde sau Somewhere cum. nearby, hopefully. Cum e. Ok. Search using... Să vedem aici ce... Later. Examinăm aici. There's a draft. Gotta be a space under this rubble. Guess I Ah, should ok, do some deci niște... cleaning up. Nu, dar sunt niște faze gen, știi, ca și cum ar fi din trecut, știi? Să cobor aici. Hai, mă. Hai, mă. Nu cobor. Canalul, some space. Dar... Hei, cine e asta? Cine-i domnișoara? Missing Tamara Strange. Păi la Gwen trebuie să dai cărți să ai punctajul mai mare decât ăla în runda aia, nu de toate cărțile. Păi aia am făcut eu. Am dat toate cărțile în prima rundă să-l bat, știi? Nu știam cum se joacă. Și după aia am bătut ele în a doua și în a treia. Și ăla tot așa făcea, dădea space sau ce, dădea pas, știi? Eu îi mâncam cărțile și el... Escape back. Ok, altceva. Ce avem pe aici? O lumânare.
Interesant. Păi, de unde să știu, frate? Flowers. Ce mai trebuie să văd aici? Opa, aici și ceva. Ignite. Facem puțin lumină. Poate vedem ceva ce n-am văzut. Sau? Trebuie să urcăm acum. Aici, vezi? Am luat o violă de asta. Am luat o violă, frate. Ce fă, băi, rebel, mai băi. Băi, hișor, băi. Trebuie să descoper ceva. Unde? Afară? Sau tot sub mine? Afară nu-i nimic. Nu te dă o femeie să regi ură pe ambalată, nu o să mai ai niciun. Bă, spoilerul ăsta mi l-a dat vărul meu astăzi. I-am zis că mi-am luat jocul și m-am uitat la serial, știi ce? Și mi-a zis să o iau pe aia roșcată că, știi? Face niște chestii genul. Ce trebuie să luăm? Search the hot using Joc. Am înțeles la ce domeniu este pe Java aici. Este ceva pe aici, mă. Să o iau pe aia roșcată, știi că face... Atât am zis. Am zis, bă, nu mai zi altceva că o iei pe cocaș. Trebuie după aia să pun aici în colț gen 18 plus, știi? Nu prea e jocul ăsta pentru copii. Are gusturi bune, ceva normal. Interesting headings. Hai să vedem. Hai și tu. Twitch. Asta cred că e. Clashed with a witch. Subject landed in swamp, encountered a witch. Conflict ensued. Cause unknown. Find the witch. Talk to the peasantry. Village of Midcops. Missing and wanted. Subject appeared in Skellige. Also sighted in Novigrad. Appearance unchanged. Ashen hair. Scar on her face. Avoids contact with others. Drunken swine. So-called baron hosted subject at his castle, or should I say, illegally appropriated fort. Reason unknown. Talk to baron at Crow's Perch. Caution advised. I'm being observed. Don't know by whom or why. Unsettling signs. Dog ran off. Water in bucket froze solid. Strange glow observed in the sky. Ill omen, peasants say. Altceva? It's all. Somehow they learned Hendrik was looking for Ciri, thus the torture. I'm too late. My only leads, the Baron and some witch. Da, costă să nu te arunci nici măcar. Să nu te arunci. Nici măcar dacă ai un metru. M-am făcut de acum să mă saldă pe ăla ros. De ce? Sare undeva unde nu trebuie. Ai. Sare într-o groapă, aia zici. Hai de ghic.
Bă, dar... vreau să te întreb ceva. Văzând că ești aici pe live. Ce trebuie să fac cu capul ăsta de la Phoenix ăla sau ce pasăre am omorât? Trebuie să fac ceva? Trebuie să vând, tot țin după mine sau... Băi, eu în ăsta, în... Unde-i? Inventarul meu? Să vedem ce am inventar. Aici și avem... Doctalul. Bine. Griffin Feathers. Habar n-am la ce se folosesc toate astea. Avem și bănuți frumos. Aici... Nimic, uite trofeu. Și așa îl ține pe cal, frate. Ai cartea asta, ce am văzut. Unde nu trebuie să duc? Aici și este de la verde, nu este. Îți dă un reward. Știu. Bueno, credeam că trebuie să mai faci ceva cu el, știi ce? N-are o mobilă ceva, nu știu, să o pună în vitrină. Iconiță la cal, inventar. Unde mă? Nița din dreapta la cal. Dreapta. Nița din dreapta. What the fuck? Rolls. Uite mă aici, trophy. Wow. Chest to dismember. Strap trophies to your seller to receive a bonus. Deci îți dă bonus. Am înțeles, am înțeles. Da. Nu are casă să aibă un blood de oare. Te-ai luat și DC-urile. A jucat și DC-urile. DC-urile când să le încep? După ce termin ăsta? Gen. Ce fac? Mă joc The Witch Hunter. Și bun venit pe canal, pe live. Pe live pe canal. Ce avem? Mare mă și lăsați-o în pace. Ce joci? The Witcher. Jucat-o, bă. Erai fan The Witcher. E mai fain așa. Ce anume? Cred că eu între una și alta mă uit aici. Conduc calul, BMW-ul ăsta, 6 cai putere. Și între timp mă mai și uit la chat. Și e mai fain așa. Eu le-am făcut după ce am terminat jocul. Ok. Așa o să fac și eu. Păi aia vreau să fac oricum, știi? Dacă nu știam... Ce ai, mă? Asta ce are? Că dacă ce misiune ai, trebuie să găsesc baron. Nu baronul ăla din League of Legends, știi? Nu trebuie să bat baronul din League of Legends. Vreau un baron, adică de ăsta, un boschetar din ăla șmecher cu bani, știi? Missing, Tamara Stranger, daughter of the Bloody Baron. Vezi. Asta trebuie să merg. Strânge bănuți și ia un al doilea monitor. Bă, frățică. Nu trebuie să strâng bănuți. Vreau să-mi iau un monitor, dar...
Nu știu cum de bine, nu știu cum. Dacă merge bine cu live-urile și cu chestiile de genul, vreau să măresc și de aici birou și mai multe chestii, știi? Baron home? A witcher. Să fac mai Wanna multe, știi? talk to him. Da. Să vedem. Seen this man before. Poate facem și Omega. You was there. Baranul are un copil. Să nu-l omor. Să omori un monstru din pământ care zice că e de partea ta. Îți dau spoilerul ăsta pentru că țin la tine și la un bun ending. Aha, I did let me here. Got lost. I did. Let me here. Thought you were supposed to go your separate way, nice and all. Got lost. I did. It led me here. It led Gotta me. talk to the Baron. Oh, aye. What about? Something important. His ears only. Fine. Lodrin, let him in. If he makes any trouble, well, we outnumber him. Câți ani ai? Open the gate. Câți ani dai, bă? Sergeants, Câți ani dai, Zebi? Witcher, to see the Baron. Don't want no disturbances. That clear? What do you think? Hello? Haida. God called you a sergeant. You a Temerian 18 soldier? și eu și Fitch. Concern, mate. Deserter. Temerian army don't exist no more. So what are you all doing here? Had a choice after the black ones thrashed it. Let it lie and try to leave it. Bă, ce lag are. Join the guerrillas and fight for Cum se mișcă? Italia till death do us part. We chose the former. And the Baron your commander? Yeah, Care flerul? come on. Oi, where the fuck are you going? What's your fucking problem, bă, ragazzi? Ciao, David Daniel. Davide Daniela. Ciao, ciao. Streamlabs. Ce are mă asta? Ce prost e Streamlabs. Stai că-i dau. Hai să stai că-i scot moderatorul. E prea but. I-a pus emoticonele alea. S-a dat o secundă timer. What the fuck? Uite pe Baroslan. Aha, I don't care how you do it, but the deliveries must be weekly. Won't you stay for tea? No. Besides, you've another guest. Look at that. Didn't even stay for tea. In spite of all that blabbering about how cultured the nation is. I know who you are. Believe I also know why you've come. We'll talk inside. câte arme ai? Bă, Make yourself am un AVP de la Meduza în picioare. Are skin de 1200 de euro. There it is. A snifter. Stai seama. Vreau to have a drink. No thanks. No thanks. Didn't come here to drink. As you will. But I'll not sit here and dry if you don't mind. Before the war there was a distillery Ar dau sobi una pentru that a whoresons burnt it to the ground. pentru monștri de chestii de genul și una pentru oameni, știi? To the matter at hand. I'm Philip Strang. Aia pentru monștri din Call me the bloody Baron. Geralt of Rivia.
blobtits call me the Butcher of Blaviken. I said already, I know who you are. Asta. Truth be told, it's the only reason we're talking. Not How do really. you like it here in Velen? It's awful lovely place. Lovely place. Lovely place. Swamps, bogs, marshes everywhere. Exactly. Someone loses their way around here, he becomes damn hard to find. What are you getting at? Many have lost loved ones here. Some their wives, others their daughters. Can you get a bit? That's a truth. Get to the point already. City. That's why you've come, isn't it? So she was here. She showed up some time Siri. ago. Let's go Siri. Exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after a hard hunt. Păi asta e Later, ca, I learned she'd come from the ca un film, ce. Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village. Ce puțin mai fac. Păi Siri, mă. Huh? When you play a Siri, you cannot access the inventory or settings. Okay, follow the river and find. That was close. Let's leave this place. Okay, let's go. Salut, bun venit pe live. Dacă ești nou, nu uita de un like și un subscribe. Ei. Oh, wait. Au. Wow. Fuck, look up back. You can calm down. Hai, ne vine jos. Face pe click face asta. Wow. That's it. Hello there. Are you lost? A little, I guess. Nu arăta cum face pe click. Yes, a little. Yes. Though also just a little. Does that mean you know which way to go? Not Yeah. quite. Not yet. But I'm sure we'll find the way if we set off together. Știu e pe unde să merg. What happened to you? This? It's nothing. Wait, you're here. Hai să așteptăm să zic. How did you wind up here? My father brought me. Told me to follow the trail of treats and eat my fill. He said he would wait. So I started down the trail, but then I saw a butterfly, and I ran to catch it, and I lost my way. You and your father, when did you leave home? This morning, And did the sun warm your face or your back? it warmed my back. So we must go east. Come, I'll walk you home. Cât te duce acasă? Explain to your parents that they must not lose their children in the woods. We can't go home because of the Wolf King and his pack. Okay. Don't be See afraid. what I've got on my back? Wolves fear it. Kings do too. Come, I'll help you up. Follow Greta. Asta e aia, nu cu ce-o luat premiul ăla. Ei, nu fie.
Unde You mă? can come out now. Cupcheva. My father couldn't even do that. Au, Mom could do a lot more. Come. uite câtă știință de după lupi. Look! There's something there. E. A murit cineva. Wait here. Don't come any closer. But No buts. Stay here. I must see Cine? something. Ice head just to see. Ice. Bloodshot, but still moist. He died recently. I got you. Lips parted and bloated. Bit clear through his tongue. Immense pain before death. His chest is crushed. Ribs probably pierced his lungs. Something picked him up and threw him against the tree. Something tore his leg off. No, gnawed it off. ew, that's horrible. Stay there and look away. What's this? Marrow's missing. Interesting. Să dăm și burtă. Let's see. His liver's gone. Că nu mi-ar fi cat. Why are you digging through his belly? Would you mind making certain your laces are tied? Summing up. The Wolf King's no fantasy, it seems. Except he's a werewolf. What happened to him? Nu-i lup că-i vârcolă. Had a fall. I bet. The Wolf King got him. When did children get so smart? What will we do when the Wolf King finds us? Good question. I've no silver, but I can make a blade oil. Oil? You mean like we make from rapeseed? No, a far more special oil. Squid. Of dog tallow, wolf's bane, fool's parsley, and wolf's liver. The Wolf King will feel terrible, terrible pain. You're smart. How do you know these things? Did your father teach you? Not my father, my uncle, Uncle Vesemir. Weird. Okay. Let's go. Old spin. What should see? Este al tău? Seamă este al tău? Derby. Derby. Uite aici. Wolves. Hide! Quickly! They're gone! You can come out! You cut him up bad. The Wolf King will be angry. Așa. Wolfstein. Și full sparsele astea. Full sparsele. Așa. Și mai Do văzut. parents often send their children out to follow the sweets? Sometimes they send their children. Sometimes they go themselves. Do they return? No. Why would they? They've plenty to eat where the path ends. Spenghiul ăsta nostru. Așa. Și mai trebuie full parsley. Sigur mai dăm de peștele pe aici. Uite. Stai mai încet. Uite. Asta. This way. Through the cave. Uite ce. You lead. Forward.
facem sabia. I have everything. Lei. Now for a spot where I can build a fire, brew the oil in peace. What you doing? Greasing my blade. There. We'll see just how effective Uncle Vesemir's formulae are. There. Bă, ăștia nu știu să era normal. Ce făcut? Aici, scuze. Foarte... cealaltă. Hei, nu. Gata. Hai, uite. It's a bit dark. Afraid? Are you? Ah, aici, cățelul ăla mare. Aici e cățelușul ăla mare. What? The Wolf King, now do you believe me? I do. Hide! Hai la tata. Haide, haide. Aoleu. Au. Ciao lupo. Noapte bună. Salut, ce mai faceți? Ce joc e ăsta? The Witch Hunter. Girl, you can come out now. Come on. You're lucky we came this way. E interesant, da, dacă te-ai uitat și la... Că te-ai uitat sau dacă te restezi la serial, Must be. la The Witcher, We was returning from Midcops when the brute attacked. ți recomand să te joci I și joc. managed to flee, but Yaren, Da, m-am apucat așa de joc. Details. You must go to the village, ok. You have bandages at home? Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately. I've not, miss, but my lord, he's a powerful man. He's sure to help you. Might even reward you for cutting the werewolf down. Very well. Lead us to your lord. Hai să mergem la loc. Da, e chiar fain jocul. Cu vampiri și cu vrăjitori și cu monștri, borcănaci. Chestii de genul. Se întâlnește aici acum. Just who do you think you brought me, man? That's not me daughter. And the little one? Neither, damn it! I think I'd know my own child. Well, might not be yours, the older one, but you've got to admit the likeness. That's downright striking. So, any chance for that reward? Pe PC You're not este, pe see no PlayStation. fucking copper. Get out before I set my hounds on you. Este și pentru PC. Pe telefon nu cred că este. So, stew any good? Very. Thank you. I'd not eaten in... Clear to see. I'm pleased you like it. Had them prepare a bath for you once you've eaten. And you could do with some sleep. Great care in the nook Face behind sincer, the da, e house. chiar fain. You in the guest room opposite the kitchen. Thank you.
Shh. Eat now. We'll speak Nu once joc you've pentru copii, știi? Fortnite. Gen. Stai, pentru mai copii mai mari, știi, ca mine. So I ordered my men to watch her and left her to rest. And? A topic for another time. Great. Where is she now? The little girl who showed up here with Siri. What happened to her? Gretka. She's safe and sound. Helps out in the kitchen. Siri told me of the girl's parents, what they decided. So I decided not to send the lass home. She's fed here. A roof over a warm corner she calls her own. She wants for nothing. What happened to Siri? I've told you already. A topic for another time. Okay. Take it you won't give me this information for free. Chiar acum m-am uitat la ceas să văd cât e ceasul. Commiserate. But you see, it so happens my wife and daughter are missing as well. I propose an exchange. Find my loved ones, and I shall tell you about the girl you seek. All I know. Fine, I'll help you. I'll find your family, but then you'll give me every bit of information you have. You have my word. No. This man's under my protection. No one's to bother him in any way. Don't stare, I've not grown horns. Treat it as a token of my good Se vede și se aude Where did bine? you see them last? They vanished after the new moon, as if whisked away by shadows. What do you mean, vanished? Precisely that. I awoke one morn to find them gone. Have you searched on the like information? I'll need to know a lot more than that. Can I see their rooms? What for? I need clues. Anything to latch onto. I'll not let a stranger pore through their belongings. Want me to find them or not? I do. Then let me work. Fine. But I shall go with you. The doors are locked. No, you're okay. I'm going to open it. Ce ulei, mă? Ce ulei trebuie să plec? Se abre. Uite. Okay. Click on the edit selected. Click. Drag the oil to the left of your steel or silver soul. Până mai e și pe silver. Nu. Cum pui? Drag the oil to the left of your steel or silver. Aici? Nu. Aici? Unde? Aici. Sau? Nu. Number. Drag the oil to the left. Steel. Slow. Steel. Good. Best. Ce n-ai să pui? Celor. Să vă aici. Face. Q. Aici, mă. Ură. Hai că da.
Să o pun aici. De aici pun. Hai că da. Aici. The fuck. Asta peste. Da, asta e caracterul meu. Asta e și în film. Așa e. Da, frate, ce trebuie să fac? Ce să pun pe asta? O șansă. Ai double click pe el? Whatever. Baron. Haide măi în baroane. When she was a babe, my daughter loved animals. Saw a deer tracker on the wall once. Do you know what she asked? Haven't got a clue. Papa, is that deer's wump on the other side of the wall? You see it there? Whoa, what's a trophy? Asta e son. I pity any bastard who's hurt her. I'll flow. Deschide ușa. Este și film. Filmul este serial. Try not to make a mess. For their return, I want everything to be as they left it. Ok, boss. Vezi? Șmechera asta. Să fur de aici, dar nu fur. Nu am venit să fur. Fresh flowers. He expects them to return any minute. Takes hope. Altceva pe aici. Ui, magia. Poți să... Ui. Altceva pe aici. Avem un cufăr. Nu ne interesează. Aici e curuf. Walls a different color. Something used to hang here. That painting? Right size. Altceva. Walls a different color. Something used to hang here. That painting? Right size. Ce? Examinat. Wooden candlestick. Stem's broken. Ok. Ce? Un altă cameră. Got any vodka? Vodka vreau, frate. Bem. Vodka bem. Ia să vedem ce face. Rot. Drastice. Ei, nu. Ce-am făcut? Am apăsat pe King. Ups. N-ai voie să furi în jocul ăsta. Dacă te prinde că furi. Stit. Short. Îi dau drogul. Ai. Că nu venit. O să-i dai drogul. Dai mă drogul. Mai că mișto. Magia. Să mai mult magie. Bine, aia nu așa știi de... De șmecherie. Roșu pe aici. Asta. Mai am aici. Uite-o tot amară. Uite. De mare. Ok, eu asta stai scoate. Ok.
Aici. Cufăr. Uite. Damn ugly for a doll. The kind you'd stick with pins to hurt someone. Așa. Aici avem 28 chei. Nu ne trebuie. Uite. You white one, look like you got soused last night too. Sunt și alte camere pe aici. Dacă fără jale, da? Gândite gen într-un oraș nou. Am intrat și chiar scrie acolo să nu fur, că nici nu mai intri în orașul ăla. Și ca să faci misiunea aia, trebuie să intri în orașul ăla. Haide frate, cât mai trebuie să caut. Aici ai altă scrisoare. Așa. Neinteresant. Vreau o intrare secretă pe aici. Deci am puțin. Prea mult. Bună! Bună era! Bine ai venit pe live. Fiind dintre primii 10 persoane. Să din nou. Wow, un moderator. Da, frate, am zis că primele 10 persoane care vorbesc în chat au moderator. Am zis, am scris în asta pe... Ce trebuie să faci? Nu știu, frate. Trebuie să cauți ceva într-o cameră. Ești un indiciu de ce a fost răpită sau răpită. Femeie, fată. O femeie, fată. Hai că da. Ce faceți? Uite. Ne jucăm cu vrăjitoriile. Wooden candlestick. Stem's broken. Ceva n-am văzut pe aici. Ceva mi-a scăpat. Oare ce? Uite-mă aici, tabloul ăsta nu l-am văzut. What the fuck? Asta e la ce lipsa. Look happy enough. Asta e la ce lipsa acolo. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. And what's on the other side. Ce pe tot? Să vedem noi. Să vedem noi ce aici am dus. It gets interesting. So Piece of wood looks like the stem of that candlestick. No coincidence there. Fight might have happened here. I'll look for clues. Stai să luăm pe bucata aia, merge să luăm așa. Cred că trebuie să... Ce pe jos să mă uit. Să? Rest of the candlestick. And wine stains. Somebody smashed a bottle. From Toussaint. Yeah, Ervelus. Scent hasn't died. Wonder where it'll lead me. Așa, ești aici, am mers. Uite ce faci să ai de ăștia. Deci ai
Ca un al 6-lea simț, să zicem, știi? De vrăjitor și vezi orbele astea roșii pe aici. Acum tu simți mirosul și vezi ce a făcut persoana aceea. Hop, așa. Ce avem noi aici? Așa. Damn, trail breaks off. Could find something else though. Talisman. Spruce wood. Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman. Protective. Question is, against what? Won't find much else here. Și trebuie să mănânc un apă. Să vorbim cu el. Could use some hair of the hound. Got any vodka? Done poking around? No, I think about it. I found a dozen of the so that's it. Ce pe Recognize this amulet? corect. Yes. Anna began wearing it a time ago. Grafica e Any mișto. got it? Da, None. Any witches or cunning women in the area? deși jocul e din 2014 Old Coot lives near Blackwidow. sau 15. And there's a cunning woman in Midcops, but I know little about Da, her. zice. She's only Bine, am totul recently pe arrived. maxim, gen. If Anna were to see someone, she'd choose the peller, not the Ia să le devină. Anna was wary of strangers, newcomers. Found a doll in Tamara's room. Tell me about it. What could possibly be so interesting about a doll, Witcher? Looks like it might have been used for some sort of black magic. Where'd Tamara get it? Black magic? Are you balmy? I made it for her. She was 4, perhaps 5 winters old. We were in Vizima on market day and she saw the sorceress, Tris Merigold. Insisted she must have a doll just like her. Couldn't afford a thing of that sort, so I made the doll with my own hands. So it is supposed to be Triss. Yeah, I see it now. Eerie. Looks just like her. Doesn't it? Time's taken a bit of a toll, but overall it continues to impress. Something to fall back on if things don't work out with Nilfgaard. Uite în film. Ought to have a chat with this peller. Fair warning, he's a hard man to talk to. Rumour has it he killed his own father with an axe as a lad, then went batty. Now they say he sees ghosts and ploughs his goat. Not really interested in his hobbies. Just want to ask about the amulet. Uite. Growing hangover. Uite, find the pillar's hut. Ok. Hai că mergem să găsim hatul, adică șapca căciulă, cum se numește, așa. Pe unde e ieșirea? Nu merge rău? Nu. Aici, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Bun. Deschide ușa. Așa, ai, ce-o sărit ăsta. Unde ești, căruță? Hai. Hai. Aici ești. Avem și calmă, asta n-ai văzut. Apeși pe X. Face așa. Ce vine merțean, ai văzut-o aici. Măcar puterea. Titi, tatac. Deschide-te ușa. Hai să deschidă. That's it, Roach. Hai. Așa. Son of love of you. Hai să vezi cât de putere are. Fii atent aici. Stai să nu mergem pe loc drept. Fii atent. Ui. Vezi că e pod aici. A fost un pod. Pe unde trebuie să iau? Unde trebuie să iau? Să ajung. Și de aici cam departe. Hai că mă duc. N-am cum să trebuie să iau pe jos. Este o ieșire aici, în partea asta.
Unde e la verde? E super joc. Da. Și mie mi-a plăcut. De fapt, vreau să-l iau de mai mult timp, știi? Că era parcă la reducere și ceva de genul. Și chiar am dat să văd ce joc e ăsta, THEWITCHER. Și vreau să mi-l cumpăr, dar acum fiind și serialul ăsta, THEWITCHER, s-a ridicat interesul, știi? De a-l cumpăra și a-l juca. Așa, mă juca asta, pot să sar pe aici? Nu prea cred. Încerc. Merge pe acolo. Ok. Haide că nu-ți, haide, dăm niște nitro pe aici, așa. Dăm. Nu mai facem astea. Scuze, n-am vrut să mă bag în tine. Scuze. Zici că ăsta e real. Da. Bine. That's it, Roach. Se comercializă ca și evaluare cum dar mai trimit mesaj. Pus ajută pe Facebook să mă spun de acesta o oră și încep să mă și direct răspunsul ăsta pe preț. Bună seara! Nu revenim la birou și după ce am trimis toate mesajele pe care aveam de trimis, mi-au dat în sine. Ok, da. Așa se lucrează, frate, în România. Parcă nu știu. Aici trebuie să merg. Aici. What do you want? Want to talk to the peller. Too late. We've got dibs on a chat with him. A long one. I pay to go evil guy. Asta nu știu. Să fac de iluzia. Poate să facă iluzii, gen să-i zăpăcească de cap și să răspundă ce vrei tu, știi? Live or die, hai că facem 4. What do you want from him? To give him what he deserves. And that is? He done conjured Alcaries, said something evil had made its nest in Edric's bowels, told Edric to eat rowan berries, lots of them. Ever since Edric's lived in the outhouse, and he's got hardened pustules all over him. Just so happens I need the peller alive. So if you agree to leave him alone, for good, I'm willing to tell you how to help Edric. Well, all in all... Yes or no? Fine. Let's hear it. A tea of mullein leaves for his belly, and cover his boils with mallow. A few days and he'll be good as new. Noted. But if it don't work, we'll be back. Păi poți să te întorci. Când te întorci tu. Eu și-s plecat. Așa, Gotta wonder about a man who could get Edric's friends all worked up. hai că mai facem misiunea asta și Hey, anybody home? vreau să termin totul. Open up, it's safe now.
Face mai multe ziduri, știi, lucrul ăsta. What seek ye? I need your help. Pe primul episod. A man, nay, a wolf, grey, though not old. 'Tis he the Peller awaits. Need your help. Expecting You me? were expecting me. Aye, as the bones declared I should. They shall come whose stench is rape and death, but the wolf shall disperse them, the white wolf. Wait. Thus he comes. Omens never lie. Need your help. Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke and juniper. For Anna. Trebuie să fii atent ce spun ăștia, că dacă nu ai fost atent, nu știi ce să răspunzi. Să iei cam așa, mă uit la chat, gen, și pe aia, pare ce trebuie să facă. Protect from what? So, Bine, acolo jos, știi, scrie în engleză. Besieged she was, evil all Ceea around, ce wanting to possess her. Old magic born of oblivion. trebuie să From dark faci. sources emerged. Vezi, el acum vorbește și tralala unul cu altul. It is not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Peller could do. Și vezi acum jos, scrie iarăși. This not for mood speech, not for the touch. A small protective charm, not a thing more a Peller could do. Și tu, dacă nu vrei să asculti tot la știi bla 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 de tralala, sau ai pierdut ceva, citești acolo jos ce scrie. Aici. Vezi? Și asta e în mare parte de ceea ce au discutat ei, știu. Protect from what you make it. Asta pe urmă. Anna and her daughter are missing. Asta e bine Where să they are. lasă. Nay, no, nay. Peller don't know. Da, așa e. But the spirits could know. The Peller will augur, the spirits ask. Spirits. Great. Fine with me. Long as I know where to look, where to find them. Lost, must be found. Princess! None better than Princess for finding things. Princess? Which princess? Princess, my goat! She's fled. Those men must have scared her off. Can we get back to the auguring? Without the goat, impossible. No goat, won't work. I'll find your goat. Will you help me if I bring the goat back? Princess, where have you got to, girl? Fine. I'll get your goat. The bell, the little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. But for a while. But beware of wild strawberries. Raspberries too. Yeah, treacherous as beasts go. I always keep an eye out for them. Da, așa e. To use the item, press or hold. Ok. Deci... Hai să căutăm capra. Capriță. Deci ăsta Zorca mi-a zis că de obicei se află chiar în centru. Știi? Gen îți dă chestia asta pe locălie și chiar în centru se află mai tot timpul ce cauți. Ia să vedem dacă e adevărat. Dacă nu mai mințit. Păi, ăștia-s rupi. Aici sigur nu e nicio... Mai pleacă de aici. Nu vreau să mă fac cu tine. Cum vrei. Ne bate, frate. Hai, mai vreau unul? Nu mai este. Bine, mai sunt câțiva care trebuie să iau și pe ăștia, cred. Aha. Au.
Că da. Hai după capră, hai după capră, frate. Unde a descoperit? Pe aici trebuie să fie. Unde-i, mă? Căprița. Hai, căprița, haide, haide. Hai, căprița. Uite, mă. Vezi? Aici așa a fost. Uite, vezi? Aici, pe unde a fost grupul, ce m-a atacat pe mine, e cu roșu. Dacă apăs... A, nu, pe aici a luat-o capra. Să da. De unde a luat-o? De acolo se aude. Mergem pe unde se aude? Hai că mergem pe aici. There you are. Unde? Hai la tot. Hai, prințesa. Here, princess. Așa. Și cum o iei? Hoofed and horned. Should have known it would be stubborn. Să apăs pe ăsta? Come on, let's go see the peddler. Hai. Îi cu tata. Hai. Hai cu tata. Should have guessed as much. What's a witcher compared to a patch of wild strawberries? Nu mânca, bă, wild strawberries. Come on, damn it. Nu mai mânca strawberries. Ai. Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? This way, your grace. Hai. Vezi că apare o chestie verde, știi? Hai, mă, acum nu mai a apărut. Where the hell do you go? Hey. Hello. Bear, run, you Ai. Ăștia zombie. Ai. Ce ursuleț frumos. Unde e, mă, prințesa? Prințesa? Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Hai să mergem acasă. Hai cu tata, haide. Hai, prințesa, haide. Am găsit-o, bă. Am abătut și cu un urs pentru ea, ai văzut? Ce nu faci tu pentru prințesa? You're no roach, but I bet we could be friends in time. You've got that all-important quality every roach has to have. Nu. Am greșit strada. Uite că... Să mă întorc. You don't talk much. Aici acasă. Ok. Hai că ți-am adus, mă, prințesa. Hai că a fost... Hai cu princesa. Goat of mine, dearest, sweetest goat. Will you help me now? Let's do this. Can we talk about Anna and Tamara now? Know where they might be? Blood. We need blood. A living being. Blood? Ce blood? Fine. Be right back. Oh my god. Ce mi-a să fac?
Niște lapte de țap. Șobolan. Will this do? Și bulen. Niște lapte. De prințesă. Niște grâu așa, frumos. Pune laptele. E șobolanul. Mă direct, să-l mănâncă. Ce facem? Ia să vedem. Scoate cuțitul. Nice. They are not here. They have gone. Blood. I see blood. Whose? No, Anna. No, come on. Just a child. Noaptea mare, nu căbără. A child that lives not, yet did not die. A cui copil? Mentioned a child. Whose? Why, Anna's. Anna was pregnant? She was. And she miscarried. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps. Or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Foul-tempered he is, and he's a fondness for hooch. No doubt makes his temper even fouler. Did he abuse his family? Anna came to you, you must have noticed something. The Pella's old, near blind, but Princess came and licked her hand. So what? She's a wise beast, only comes to those who suffer. What happened to the child? In a grave thrown, without rite or ceremony, it awoke. Now it wanders, it seeks vengeance. A botchling. White wolf, wise wolf, catch the botchling. The botchling will help, lead the wolf to the loved ones. Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses. Frate, ce pleci în mine? It is a being cursed, and witches lift curses. If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. Whatever I do, I gotta find the botchling first. Seek it at midnight, near the grave that lies empty. If what you say is true, the Baron ought to know where that grave is. Ăștia sunt uităm la bani. Da. Niște carne așa. Și ăsta e sfârșitul primului episod, da. Am aici și astea așa să fac o chestie. Prima. Asta. Și nimic. Și băgăm piesa aia de la joc, știi? Soundtrack. Adică asta. Așa încet, 4 minute. Până pe data viitoare. Până pe data viitoare. Live of ce vine, facem Fortnite. Pornite. Poate jucăm abonații. Poate mai dăm niște moderatoare. Sunt moderatori. Vedem noi. Ne auzim data viitoare. Adică duminică, marți, la ora 7-8, 9, depinde. Oprim web-ul și vă las piesa. Tare faină.